Dumnezeu să binecuvinteze, slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Biblia spune, poporul meu, în cartea Osea 4:6, poporul meu pierde din lipsa de cunoștință. Poporul meu. Deși poporul lui Dumnezeu e caracterizat, fie în trecut, fie și în prezent, de faptul că este poporul cărții. Oamenii cărții. Adică cartea se referă la Biblie. Poporul lui Dumnezeu e poporul care are cartea, cuvântul lui Dumnezeu. Fie că vorbim de Vechiul Testament, aveau legea și proroci, fie că vorbim în zilele noastre, avem și Vechiul și Noul Testament. Suntem oamenii ai cărții, sau ar trebui să fim. Și totuși, poporul cu cartea pierde din lipsa de cunoștință. Deci nu este totul să avem cartea în mână. Vorbim despre importanța căutării lui Dumnezeu. Trăim de fapt pentru în planul lui Dumnezeu să ne silim să-L găsim pe Dumnezeu, deși nu este departe de fiecare dintre noi, dar în această căutare a lui Dumnezeu suntem confruntați cu următorul lucru. Suntem uneori orbi fără să ne dăm seama că suntem orbi. Suntem uneori în lipsa de cunoștință, deși avem anumite cunoștințe. Și aici e dilema, adică credem că cunoaștem și totuși pierdem pentru că ne lipsește cunoștință. Deci există, aș putea zice, cunoștință și cunoștință. Cunoștința care ne ajută doar să avem capul mai mare și cunoștința care ne ajută cu adevărat să trăim viața care vrea Dumnezeu pentru noi. Vorbim de a căuta Dumnezeu și să ne asigurăm să-L căutăm acolo unde este, nu să mergem să-L căutăm acolo unde nu este El. Farisei aveau legea și o cunoșteau. Și aveau multe cunoștințe. Dar nu aveau cunoștință care Dumnezeu vrea să aibă. Pentru că când Iisus a venit, Iisus era în fața lor, cu Biblie în mână. L-au dat pe Domnul Iisus în mâinile pagânilor ca să fie crucificat, cu Biblia în mână. Cu Biblia în mână putem căuta Dumnezeu acolo unde nu este. Cu Biblia în mână putem din nou să avem același atitudine că cei care au fost înaintașii noștri. Cu Biblia în mână. E interesant. Biblia este locul unde trebuie să-L căutăm pe Dumnezeu. Dar putem să fim în locul bun și totuși să nu-L găsim pentru că nu avem atitudine bună. Dar despre asta o să revenim. Cred o să revenim asupra asta. Deci, prin urmare, am spus asta doar să-ți spun următorul lucru. Avea o atitudine a inimii smerită și să ai mereu această atitudine unde spui, Doamne, învață-mă, Doamne, arată-mă, Doamne, corectează-mă, îndreaptă-mă acolo unde greșesc,
este vital dacă vrei să-L găsești pe Dumnezeu. Nu trebuie doar să-L căutăm pe Dumnezeu, este vital să avem această atitudine de copii. Doamne, învață-mă, Doamne, îndreaptă-mă, Doamne, arată-mă unde am greșit. Fără această atitudine, cu Biblia în mână, poporul meu pierde din lipsa de cunoștință. Atitudinea contează foarte mult. Dumnezeu este Cel care este. Este eu sunt. Este prezent acum. Și vreau să citesc acum un text care ne arată mai departe următorul lucru. Dacă îl căutăm pe Dumnezeu în viitor și din cauza ignoranței sau din cauza prea multe cunoștințe între ghilimele, nu vedem, nu-L găsim pe Dumnezeu aici și acum, s-ar putea că prezentul despre care visăm să nu-L avem, cu alte cuvinte, nici acolo să nu-L găsim. Și voi citi, data trecută am vorbit de faptul că de aici trebuie să începem să strălucim. Astăzi o să vorbim și despre strălucire, dar un alt aspect. În Corinteni 15, începând cu versetul 15, dar să mai citesc un verset așa. Versetul 12 mai întâi să citești. Iar dacă se propovăduiește că Hristos a înviat din mort, cum zic unii dintre voi că nu este o înviere a morților? Dacă nu este o înviere a morților, nici Hristos nu a înviat. E interesant. Unii care ziceau sunt creștini, care cred în Iisus, probabil au crezut că, da, am crezut că a murit și a înviat. Dar când li se spune, ok, va exista o înviere a morților, ei zic, nu, așa ceva nu există, nu credem. Și Pavel zice, pe dacă nu există învierea morților, dar această acțiune, un mort, să revină la viață, nu există, pe n-are cum să existe și pentru Hristos. Dacă învierea unui mort nu este un fenomen real, adică nu credeți în învierea, e foarte interesant, zice așa, dacă voi nu credeți în învierea morților, și aici e vorba de învierea morților în zilele din urmă, zice, dacă voi nu credeți în asta, adică că va fi așa, înseamnă și ce s-a întâmplat, ce propovăduim noi, că Hristos a înviat, înseamnă că nu este adevărat. Pentru că nu există învierea morților. Cu alte cuvinte, nu este real, nu este corect să spui, da, cred că Hristos a înviat, dar nu cred în celelalte înviere de morți. Dar pentru Hristos cred, dar la ceilalți nu cred. E o problemă, pentru că același Dumnezeu care l-a înviat pe Hristos din morți, a făcut celelalte învieri din Vechiul Testament și celelalte învieri după ce Domnul Iisus Hristos a înviat. Deși, da, Hristos a înviat de o înviere diferită, dar tot se numește învierea morților în Scriptură. Ok. Sar câteva versete și ajung la versetul 35. Și voi citi câteva versete, văd că timpul e deja înaintat, dar le citesc, împărtășesc un gând și continuăm cu ajutorul lui Dumnezeu mâine sau poi mâine. Ok, versetul 35. Dar va zice cineva, cum înviază morți? Și cu ce trup se vor întoarce? Nebun ce ești? Ce semen tu nu înviază dacă nu moare mai întâi?
Și când semeni nu trupul care va fi, ci doar un grăunte, cum se întâmplă, fie de greu, fie de altă sămânță. Apoi Dumnezeu îi dă un trup după cum voiește și fiecare seminte îi dă un trup al ei. Ok? Nu orice trup este la fel, ci altul este trupul oamenilor, altul este trupul dobitoacelor, altul este trupul pasărilor, altul al peștilor. Tot așa sunt trupurile cerești și trupurile pământești. Dar alta este strălucirea trupurilor cerești și alta trupurilor pământești. Alta este strălucirea soarelui, alta strălucirea lunii și alta este strălucirea stelelor. Chiar o stea se deosebește în strălucire de altă stea. Așa este și în învierea morților. Așa și este și învierea morților. Când vom învia, nu vom avea toți același strălucire. Unii vor străluci ca soarele, am citit despre asta data trecută, iar alții vor străluci ca stelele, iar chiar stelele diferă între ele în strălucire. Este foarte logic, nu trebuie să gândim foarte mult, să ne dăm seama că în veșnicie, în veacul care vine, cel care strălucește ca soarele nu va avea același experiență ca cel care strălucește ca un licurici. Licurici strălucește, dar poate strălucirea lui le ajută doar să vadă dacă încălțăminte care a portat arată bine. Acum vorbesc figurativ. Știu că în cer nu o să mai fie noapte și noapte va fi, dar Dumnezeu, lumina lui Dumnezeu va fi. Dar vorbesc acum figurativ. Un licurici vede doar. Ok? Pantofi sunt ok? Dar unul care strălucește ca soarele, lumina lui permite să vadă ce se întâmplă dincolo de el. Lumina unui licurici nu poate încălzi nicio furnică. Lumina soarelui încălzește planete. Deci, automat cel care strălucește ca soarele nu are același viață ca cel care strălucește ca un licurici, deși amândouă strălucesc. Dar așa va fi în învierea morților. Fiecare va avea o strălucire diferită, dar acum te întreb. Pe ce bază unul va străluci ca soarele și celălalt ca licurici? Nici de cum din întâmplare. Că Biblia spune clar, Dumnezeu nu se uită la înfățișare. Dumnezeu nu face favoritism. Deci nu o să fie ceva de genul, tu, ok, strălucește ca soarele, tu, ca licurici, așa. La întâmplare, nu. Ai înțeles? Strălucirea noastră din veșnicie e direct legată de câtă strălucire am avut când am fost pe pământ. Domnul Iisus strălucește ca soarele, pentru că deja pe pământ a strălucit ca soarele. Am văzut asta, nu mă mai întorc. Și atunci, dacă tu aștepți veșnicia pentru a găsi acolo un Dumnezeu care te va face să strălucezi, care te va face să domnești, care va face aia și aia și aia, și tu uiți că de fapt El îți spune să experimentezi asta aici și acum pe pământ, te vei trezi în veșnicie, strălucind ca un licurici. Și visurile și ce ai cântat, vom străluci, vom merge în cer. Ajungi acolo, nu vei trăi asta. Și asta e cazul cel mai bun. Că strălucești totuși, adică ești cu Dumnezeu. Dar unii se vor trezi acolo, nu eu zic, Domnul Iisus spun, cu surpriză, nu, aici, ce zice? Cerul, nu, locul vostru nu e aici în cer. Uitați, acolo. În întuneric.
unde sunt plânsul, unde e plânsul și scrâșnirea dinților. Un cuvânt cam greu de pronunțat pentru mine. Deci, dacă ratezi pământul, adică pot rata pământul ca și credincios, ca și creștin, acum vorbesc celor creștini, pot rata pământul, adică nu faci ceea ce Dumnezeu a așteptat să faci în viața ta de pe pământ, veșnicia ta va fi afectată. Să nu crezi că intrăm acolo toți gramada, suntem aici. Nu. Unii vor străluci ca soarele, alții ca lună, alții ca o stea. Și chiar cei care strălucesc ca o stea, va fi o diferență. Fiecare va avea o strălucire. Care, de fapt, trebuie să începem aici. Deci, te rog, nu aștepta cerul pentru a avea experiențe deosebite cu Dumnezeu. Nu aștepta cerul că Dumnezeu să facă lucruri supranaturale pentru tine, pentru viața ta, pentru familia ta. Nu aștepta cerul pentru în sfârșit voi semăna și eu cu Domnul Iisus, voi străluci. Nu aștepta cerul. Trebuie să începe cerul aici. Trebuie să începem să strălucim aici. O să mă opresc aici. Și vom continua. Încerc să mă încadrez 15 minute. Mi-e un pic greu, dar o să încerc. Prin exercițiu până la urmă o să reușesc. Dumnezeu să te binecuvinteze.